Tinerii muzicieni ai Școlii de Muzică Radio Reșița au oferit un concert de excepție în localitatea Vermeș. Sub îndrumarea lui Din Bauman, corul a interpretat piese care au emoționat publicul și au demonstrat că muzica nu cunoaște bariere. Proiectul Școala de Muzică Radio Reșița își propune să cultive pasiunea pentru muzică în rândul tinerilor din Reșița și împrejurimi, demonstrând că muzica este un instrument puternic de educație, incluziune și dezvoltare personală. Unul dintre aspectele remarcabile ale acestui proiect este și implicarea activă a copiilor cu sindrom Down. Prin intermediul unor workshopuri special concepute și sub îndrumarea talentatului artist american Din Bauman, aceștia au ocazia să exploreze lumea muzicii într-un mod unic și personalizat. Muzica devine astfel un instrument puternic de comunicare și expresie, oferindu-le copiilor cu dizabilități încredere în sine și o mai bună integrare socială. De asemenea, proiectul oferă tinerilor oportunitatea de a-și descoperi și de a-și dezvolta talentele muzicale. În luna decembrie, grupul vocal coordonat de Din Bauman va susține un nou concert, de această dată în Centrul Civic al Reșiței, promițând un spectacol inedit și emoționant. Proiectul Școala de Muzică Radio Reșița este cofinanțat de Administrația Fondului Cultural Național.